Încuietoare pentru porți metalice, din nou cu piscină în interior pentru o protecție suplimentară a copiilor sau chiar împotriva animalelor. Deosebirea constă în faptul că aici avem o închidere automată, practic. Ușa când este închisă, poarta când este trântită, se închide automat și numai prin acționarea cheii putem să o descuiem. De asemenea avem și partea de deschidere din interior. Cu o tijă care poate fi tăiată în funcție de grosimea materialului ușii. Așa arată. Rezistentă la folosință îndelungată.